ziua și bine ați venit la un nou episod de Minecraft. Aici singuri. Și am vrut să facem o chestie foarte șmecheră. Suntem lângă junglă, ați nebunit. Asta e cel mai periculos biome, dar în același timp e și cel mai fain. Cred. Chiar foarte șmecher. În junglă. Totuși, hai să găsim un loc pe insula aia. Plat. Și nu o să luăm jungle wood. Da, totuși, dacă am zis că nu o să luăm jungle wood, hai de acolo. Ne facem o casă mică. Da, și cred că o să fie frumos. Am dat pe peaceful, că nu ne plac mobii la început. Și ne luăm lemn, ne mai luăm lemn. Stai, ăsta e jungle? Nu cred că e jungle. Ăsta e oakwood. Da, în noroc. Păi dacă luam jungle până acum, nu știu ce mă făceam. Nu contează. Dacă luăm jungle, cam același lucru, că arăta mult mai urât. Jungle wood nu ne place. Ne facem prima oară o casă de început. Sub apă. Da, chiar. Ăla e jungle, cred. E jungle wood. Totuși, hai să ne facem. Deci, imaginați-vă că aproape tot ăsta e tot jungle. Din nou bug. O să rezolv totul. Totul a devenit normal. Cum ne prelucrăm tot lemnul. Zic că prima oară hai să începem cu cam atâta spațiu pentru casă. Ok. Faptul că o facem în diagonală o să vă deranjeze, cred. Așa că hai să căutăm un loc mai plat. Măcar mod mai plat. Să zicem așa. Sau ne facem casă pe apă. Cred că mi-a venit cea mai bună idee în minte. Casă pe apă. Gata. Casă pe apă ne facem. Ok. Durează mult până spargem tot lemnul ăsta. Dar nu cred că o să pun pauză. Da, și cred că o să-mi schimb numele pe canalul meu de YouTube. Cred că o să fac cea mai bună alegere, că papaya nu-i prea bun. Dar cum de acum încolo, pe orice joc o să mă cheme Thomas. În caz că îmi schimb numele, o să vi-l zic în orice episod. Deci dacă vă uitați la toate episoadele mele, să vă zic tot timpul că îmi schimb numele și vreau să... Nu știu, vreau să-mi schimb numele, că papaya nu-i prea bun. Adică da. Wow. Așa să vă zic în fiecare filmuleț, atenție că îmi schimb numele, dar nu știu peste cât timp. Habar n-am să fac chestia asta. Trebuie să-i cer la, nu știu, un expert. Stai, suntem departe. Cam pe aici? Da. Și ne facem un pod. Uai, mi-a venit, cred că, cea mai bună idee în minte. Casă pe apă. Trebuie prima oară platformă.
Ok. O să ne luăm ceva damage. Dar suntem pe peaceful. Adică nu e nicio problemă, suntem pe peaceful. Mai zis asta odată, dar suntem pe peaceful. Platforma e făcută. Aproape. Deci 30 de blocuri sunt. Sau câte aveam? Din 30, da. Multe blocuri sunt până ajunge aici. La nivelul ăsta, bucată de lemn, nu te teme. Te salvez eu. Dar tu vii cât mai mult la mine. Așa. Vreau să iau mult sand. Hai să-mi fac o insulă a mea. Să-mi construiesc eu propria mea insulă. Ar fi frumos, dar hai să ne facem doar casă. Adică nu mai are rost să facem altceva pe apă. Și avem jungle. Wood. Nu mă gândeam că era atât de frumoasă. Și lui Paul chiar îi place jungle-ul. Cred că jucăm doar pe mapa asta. Deci băieți, dacă facem ceva greșit acum, nu o să jucăm doar pe mapa asta. O să facem o lume nouă din în orice clip. Deci, să avem grijă până weekendul viitor. Stai. Weekendul viitor e vacanță? Nu știu. Eu nu știu ce nume să-i dau la chestia asta. Wow, Toma și face o casă pentru Paul. Okay, hai să numărăm acum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 și cu aia 5, da. Toate 5. Stai, nu sunt sigur. 1, 2, 3. 3, 4, 5. Perfect. 1, stai. 4, 5. Până aici sunt 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Da. Sunt perfecte. Bine că mi-a mai rămas puțin sand. Dar bine, lăsăm acolo. Știm să numărăm și fără el. Nasol. Ne mai ducem în căutare de oak. O să trebuiască să ne facem o barcă la un moment dat, adică dus, întors, tot timpul. De-abia o plută. Barca s-ar face... Stai, cum se face barca? Ne trebuie oak. Ca să ne facem o barcă. Și acolo facem port. Deci port. Port. Ok. Destul de frumos. Adică e port level 1. Trebuie să descoperi jungle. Totuși, hai să continuăm cu jungle. Nu cred că va arăta prea urât. E platformă. Da.
Ok, haide să minăm lemn. Să minăm lemn. Ok, cred că am mai zis asta într-un episod. Să minăm lemn. Dar oricum e pe peaceful și mi-e frică noaptea. Tun. Vin mobii. Uai, la un moment dat am crezut că am pus pe pauză. Ok, pun pe pauză puțin. O să vedeți cum o să fac plus. Ok, nu ne-am făcut barcă, dar uite ce am făcut până acum. Au fost destul de greu. Eu am fost Thomas, ne vedem data viitoare. Pa! Da, eu sunt Thomas, ne vedem data viitoare. Am pus pauză din greșeală, pa!